Bun găsit, dragi prieteni, aici pe Tele7 ABC, din nou la Psihologia în viața ta, cu mine, Elena Dobre, psihoterapeutul tău sistemic de familie, cuplu și copil, iar alături de mine Teddy Creștin. Mulțumesc, Teddy, din nou pentru că ai acceptat să dezbatem din nou. Astăzi, Absolut. Noi ne-am propus să vorbim cu voi, dragii noștri, despre drumul către sine. Ce este sinele? Cum arată acest drum? Despre întreg procesul de individualizare, aș spune, vom parcurge așa, într-o discuție, ca de fiecare dată, puncte esențiale care să vă fie de ajutor. Iar acest proces este clar unul individualizat, pentru că fiecare suntem diferiți, suntem unici, așa-i, Teddy? Corect. Și atunci emoțiile, gândurile, trăirile noastre fiind unice, hai să vedem de fiecare dată cu ce se confruntă oamenii atunci când ei ajung la întrebările acelea existențiale, da, eu cine sunt, da, de ce nu sunt așa sau altfel sau ca, da? Ce ne determină pe noi oamenii să parcurgem jumătate din viață sub alte gânduri preluate din exterior, ca și cum așa ar trebui să funcționăm, că așa cere societatea, că așa ne cere școala, că așa am fost educați, înfrânați sau obstrucționați, ca apoi să ne dăm seama că acea simțire de goliciune interioară o identificăm cu lipsa autenticității noastre, sau cum o percepi tu? Clar, doar nu neapărat ca o scuză, dar ca o explicație, ar trebui să conștientizăm faptul că sistemele de școlare și de educație, în marea lor majoritate, nu vorbesc de niște excepții de nișă, vorbesc de marea majoritate, pornesc de la ideea de a îi face pe toți la fel. Evident, cu ghilimele de rigoare, la fel ce? Păi să știe toți matematică, măcar să fie toți între o nota 6 și 8. La limba română între 6 și 8, la istorie, și cam toată lumea s-ar dori uniformă, adică să poată să aibă niște cunoștințe de bază, de matematică, de științe, de comunicare, să se descurce, dar atât. Asta înseamnă școală. Și atunci, trecând peste acest sistem școlar sau de crește, grădinițe, când toți copiii ar trebui să doarmă la aceeași oră, să mănânce același lucru la un meniu, să se joace cam aceleași jocuri, ei trec printr-un proces, de fapt, de non-individualizare, care dorește să-i scoată pe toți la fel. Sigur că are și avantaje, pentru că ei învață niște norme comune de conviețuire, niște norme comune să se descurce, care le vor fi de folos. Dar în același timp ei sunt reduși, toți ar trebui să fie într-un anumit interval, în anumite două linii, linia de sus și linia de jos. Bun. Iar de aici, copilul, da, mergem pe pe psihologia copilului mic, atunci când el vede fix ceea ce noi furnizăm, da, de aici până aici. Cum îl determinăm ca el să înceapă să funcționeze către acel individualism calibrat, sănătos, echilibrat? Cine spune că este sănătos? Cine spune cum este sănătos? Cum să perceapă el? Aceste rețete, toate rețetele astea sunt făcute pentru uniformizare. Programele școlare care arată ce este normal, păi trebuie să știi lucrurile astea. Păi și dacă nu le știi, nu promovezi școala. Păi și dacă vreau să știu mai multe, dacă într-un Bun, partea asta cu școala am înțeles-o și cu societatea. Și cu societatea, implicit. Și atunci copilul se întorce în familie, da? Și părintele își pune întrebarea, și eu cum să-l învăț? Păi toate pornesc de la ceea ce noi am mai explicat în emisiuni, de a vedea ce valoare are copilul ăla, ce puncte forte, ce puncte slabe și ce îi place să facă. Asta este piatra de temelie, întrebarea. Ce îi place să facă acelui copil? Nu că ar trebui să-și facă o meserie ca să nu moară de foame, nu că ar trebui să fie așa ca
nu știu, să fie privit în societate, să se joace ceilalți copii cu el. Nu că ar trebui să fie cumva, ca să fie primit la facultate, să aibă dosarul bun. Și de ce să fac o facultate? Pe așa fac toți. Deci nu pentru lucrurile astea. Lăsăm abstracții. Presupunem că lucrurile astea nu există, măcar pentru mine. Ce ar place copilul ăla să facă toată ziua? Păi, nu știu, să se joace. Bun, e un punct de plecare. Da, să se joace. Da, e un punct de plecare. Am mai povestit și în emisiune cum un prieten foarte bun și foarte realizat a pornit de la ideea asta. A devenit game tester, a devenit game designer și este un game designer foarte bun și foarte vestit. Da, îi place să se joace, nu e ceva rău. Dar trebuie să vedem cu toată sinceritatea ce îi place acelui om să facă când intră în starea de flow, când simte că trăiește cu adevărat. Iar de acolo să încercăm să traducem acel ce îi place să facă în lucruri care sunt utile societății, îl pot ajuta să-și facă o carieră, îl pot ajuta să fie fericit, îl pot ajuta să interacționeze cu alți oameni prin intermediul respectiv, îl pot ajuta să trăiască lumea, să aducă ceea ce spunea Sinatra, doing my way. În Doing My Way nu era neapărat că face, nu știu, să interpretăm că Sinatra preamărea, nu știu, lucruri ilegale sau interlop care făceau. Eu cred că mai mult vorbea despre Doing My Way în felul ca fiecare să găsească modalitatea proprie prin care să poată să fie fericit, să aibă o carieră, să aibă o familie, să aibă relații, dar prin utilizându-și propriile lui trăsături. Felul lui de a fi. Felul lui de a fi, da. Ok. Bun. Dacă percepem din perspectiva aceasta sistemică, da, observăm că individualizarea reprezintă separarea. Mai târziu, după ce copilul crește și ajunge în etapa aceea de cunoaștere de sine, da, să ajungem către sinele fiecărui individ, este important să se perceapă că această individualizare presupune implicit o rupere emoțională de familia care l-a crescut și îndreptându-se către o alee, să-i spun, individuală, aleasă de acel subiect, prin ceea ce a depistat părintele că îi place să desfășoare ca activitate sau să, dacă este un adolescent încă mai mic, eu știu, 14-18 ani, ar putea fi îndreptat către o direcție de voluntariat spre a-și dezvolta pasiunea, de ce nu, sau nu neapărat pasiunea, cât să înglobeze în ceea ce îi place prin activități de voluntariat, da? Și să împărtășească cu semeni de vârstă acțiuni, activități care să-i dezvolte emoțional. De aceea spun că mai târziu este necesară această rupere emoțională de sistemul familial, pentru ca el să-și vadă de viața lui. Asta nu înseamnă să-i renege sau să uite de ei, de părinți, de bunici, de familia în care el s-a născut, da? Ci pur și simplu de a-și vedea de viața lui, dar nu cu presiunea aceea transgenerațională a credințelor care nu mai fuzionează cu modul în care el funcționează acum, ca și credințe noi apărute pe parcursul experiențelor, da? Pe măsură ce această individualizare capătă sens, claritate și sens pentru subiect, trecerea și călătoria va fi una mult mai ușoară, un parcurs mult mai ușor, ci unul mai puțin încercat de acele gânduri anxioase, cum am mai vorbit noi și în alte emisiuni, dar dacă se supără familia, da, ce zice familia? Da? Și nu doar familia și școala, aceste lucruri sunt la îndemâna noastră, dar ne gândim că în ziua de astăzi și rețele de socializare oferă
și înainte televiziunea și acum televiziunea și mai puțin, pentru că rețelele de socializare sunt din ce în ce mai puternice, oferă anumite modele false. Modele false însemnând că omul este îndrăgostit de stilul de viață. Am mai dat exemplu cu cel care, ție îți place să fii broker, să urmărezi piețele? Nu, dar am văzut că ei umblă numai cu mașini sport și au femei foarte frumoase și nu au problema banilor și de aceea și eu aș vrea să fiu la fel. Sau vreau să mă fac chirurg, dar tu simți chiar nevoia de a deveni chirurg, știi cât nu, am văzut însă în filme că toți chirurgii au foarte mulți bani, sunt niște persoane foarte respectate. Și atunci mai avem și acele vise date la cheie că unele lucruri sunt accesibile doar dacă sunt foarte simple, când în realitate nimic nu este simplu. Până la urmă, o meserie, dacă vrei să o faci cum trebuie, nici profesia de bunăier nu este simplă și nu ar trebui să faci ceva doar pentru stilul de viață sau așa voi avea acces la bani, la respect, la putere, la multe lucruri promovate de social media care oferă niște modele false sau niște informații false. Ce ușor, uite, într-o lună poți să devii nu știu ce, sau în 2 luni te faci și toată lumea, da, vreau și eu, da. Chiar vrei să înțelegi, chiar îți place? Nu, dar și eu, mie mi-ar plăcea să fiu așa. Bun, deci prin depistarea acelor abilități, hobby-uri, pasiuni, da? Omul ajunge să se identifice cu toate dorințele lui, da? Că el și le poate parcurge. Dar ce ne facem atunci când familia de origine nu știe cum să depisteze, dezvolte, implementeze noi pasiuni în viața unui subiect fără experiență, da? Copil minor până în 18 ani. Ajunge ca adult să se dezvolte fără o identitate asumată, pentru că de aceea spuneam eu mai devreme, în momentul în care este insuflată această creștere și dezvoltare și depistare a hobby-urilor, pasiunilor unui copil de către părinții reprezentativi, da? El ajunge să se rupă sănătos emoțional de familia biologică, da? Și să păstreze în același timp relațiile armonioase, da? Asumându-și sinele lui, da? Dar atunci când un adult ajunge să se învârtă într-un cerc vicios, își schimbă joburile foarte des, nu înțelege de ce viața este atât de crudă cu el, că nu reușește să stea poate nici 3 luni, un an într-un loc de muncă, după aceea că nu-i mai place, că oamenii sunt prea răi, că toată lumea asta, că societatea este foarte rea. Și atunci ce ne facem cu acele persoane care nu-i găsesc locul? Noi știm că de fapt acele persoane nu și-au identificat propriile lor valori, simțiri, credințe, pasiuni, nu și le-au dezvoltat, nu și le-au identificat, dar minte să și le dezvolte. Ultimul profesor este viață. Pentru că dacă nu, lucrul ăsta l-a făcut școala, profesorii, părinții, alți mentori, alți oameni pe care au întâlnit ei în viață, până la urmă viața oferindu-ți acelor stil de viață plin de probleme care te face să-ți pui întrebări. Bineînțeles, dacă nici atunci nu reușești, asta este. Rămâne partea a doua vieții, partea a treia vieții sau, cum ar spune hindușii, viețile viitoare, reîncarnările. Dar pentru că nu există un răspuns. Sunt oameni care chiar dacă au probleme, poate se încăpățânează să nu schimbe stilul de viață, să nu reflecteze, să nu mediteze, să nu vină la terapeut. Despre acele persoane că în continuare va exista o minune. E foarte puțin probabil că această minune va exista. Chiar au fost făcute studii și persoane care au câștigat la loto, cele care nu au avut un stil de viață sănătos, au reușit să risipească banii în marea lor majoritate. Deci nu doar cele care au avut și înainte valori ok și au conservat acele valori, iar banii de la loto doar le-au potențat. Dar cei care au crezut că dacă câștig la loto, viața mea se va schimba radical, evident că nu se va schimba radical pentru că tu rămâi aceeași, indiferent de suma de bani câștigate la loto. Gândirea este aceeași. Absolut, valorile și tot ce modul tău de viață, de a funcționa.
Și atunci, revenind la, o parte din oameni se îndreaptă totuși către acea dezvoltare personală care astăzi este mai accesibilă decât oricând. Practic îți trebuie un calculator și o conexiune la internet. Deci nu mai există acea, dom'le, s-a întâlnit o persoană deosebită, chiar dacă n-ai întâlnit pe nimeni, ai luat Google-ul și ai pus, nu știu, ChatGPT, ți-ai făcut un abonament și ai pus, am probleme la muncă, am probleme în relație, de ce am, nu știu, și pui întrebări și primești răspunsuri. Răspunsuri care, evident, nu sunt neapărat 100% potrivite pentru tine, dar în care poți lua elemente. Și atunci nu ar exista un motiv pentru care să nu încerci ceva și, evident, să-ți iei acel spațiu de autoreflexie, de... Noi, înainte, am ținut și emisiuni despre meditație, am ținut emisiuni despre tot felul de tehnici, dar puteți să mă adăugați la partea aceasta, la autoreflexia, spațiul acela în care iau, îmi pun o întrebare, ce mă face fericit cu adevărat, cine sunt eu, ce aș dori să fac adevărat cu viața mea și să fiecare va primi niște răspunsuri de la sine, evident. Este adevărat că influențele exterioare au un impact în ceea ce se cheamă dezvoltare personală, dezvoltare individuală, ajungerea către sinele tău suprem, da? Și atunci, aș spune așa, hai să vedem care ar putea fi etapele unui proces de individualizare, Teddy. Pentru că în nenumărate rânduri noi am menționat cam cum să ne analizăm, cum să reușim să facem o autobiografie a noastră, o autoînțelegere prin tot ceea ce reprezintă viața noastră și ce a reprezentat înainte ca noi să începem să ne punem întrebări. Da? Și atunci aș zice să parcurgem un set de etape, da? Care să fie aplicabil și ușor de accesat de către oamenii de acasă. Și dacă vrei, putem începe de la copii, da? Care le este reacția. Cum își recunosc ei unicitatea lor. Nu toți copiii reacționează la fel. Chiar dacă ei nu au conștientizat încă, chiar dacă se vede că au moduri diferite de a se comporta, se văd și doi gemeni, cel mai bun exemplu, doi gemeni nu seamănă unul cu altul. Nici ca valori, nici ca cum se comportă, nici ca ceea ce își doresc în viață. Deci este primul semnal natural. Asta înseamnă că influențele... la fel. Bun. Prima etapă ar fi influențele biologice. Temperamentul diferă, da? Sensibilitatea copilului, ritmul propriu de învățare, de a face lucruri, de a spune lucruri, de a gândi lucruri, da? Deci influențele biologice ar fi o primă etapă în acest proces de individualizare. Al doilea am putea să-l numim pe cel social, mediul social. Când intră din familie, intră la grădiniță, la școală, la tot felul despre care am tot vorbit, acele sisteme educaționale care sunt niște sisteme totuși de uniformizare, dar chiar și în acele sisteme de uniformizare copilul ia propriile decizii, are proprii alegeri, are propriul mod de comportament. Bun, adică implicit și cultura, da, din care provine și cu care este crescut, da? Cu precădere aș menționa aici, contează foarte tare atunci când familia, deși factorii ceilalți exteriori, sistemul familial, dau libertate și sprijin și încurajare și învățătură fix pe abilitățile identificate la propriul copil. Da? Deci familia este cam cel mai important pilon în dezvoltarea și evoluția unui subiect, unui individ. Da? Apoi am putea spune că autocunoașterea, da? Am vorbit despre descoperirea pasiunilor. Autocunoașterea explozie, aceea mai ales în adolescență, că toți se întreb ce cu adolescența. Păi nu e nimic greșit, doar că își descoperă adevăratele pasiuni, adevăratele valori,
Și atunci acel proces de autodescoperire este dureros. Este dureros și uneori cu renunțări, negări, e violent. Asta este, uneori nu e atât de tragic, dar în general nu s-a văzut niciun adolescent liniștit. De ce? Pentru că trebuie să își descopere. Dar este doar începutul procesului de autocunoaștere. Bun. Și să accepte. Familia să-i predea implicit treaba asta cu acceptare. Da? Pentru că răzvrătirea la adolescență este cunoscută și atunci modul în care părinții sau adulții din viața unui copil adolescent privesc această răzvrătire, opoziționism, neacceptare, este important ca familia să vină cu predarea acelei modalități de acceptare. Hai să acceptăm împreună treaba asta, este bine că ai întâmpinat situația respectivă, pentru că altfel n-ai fi știut, că nu-ți place, că te deranjează modul în care celălalt se raportează la tine. Ce îi spune de o altfel de echipă? Poate că acolo nu există astfel de comportamente în rândul colegilor, coechipierilor, da? Trecerea mai departe în acest proces. A patra etapă am putea să numim separarea de modele, da? Distanțarea aceea emoțională despre care spuneam, dar în același timp și intelectuală, pentru că de acolo putem extrage ce a fost benefic predat de la părinți până în momentul 0, da? Sau de către societate, școală, autorități și așa mai departe, și ce este benefic de acum înainte pentru mine. Și cum nu știu că zic, nu știu ce să fac de acum înainte, încep și învăț să-mi adresez întrebări. Corect. Da? Atunci când un adolescent sănătos, de fapt, el nu este problemă, da? Copilul problemă. Partea asta de separare, până se ajunge la conștientizare, poate să dureze, la unii oameni nu se termină toată viața, la unii oameni, Jung spunea că viața începe la 40 de ani. De ce? Pentru că până în 40 de ani se estima că are loc acest proces în care începe la adolescență, dar care durează să-ți cunoști propriile valori, să-ți cunoști propriul tău mod de viață și să acționezi în acord cu el. Și lucrul acesta nu este simplu, nu se face, nu e ceva foarte nici simplu, nici ușor de făcut, dar de-abia atunci începi să savurezi lumea și viața, pentru că tu trăiești în conformitate cu cine ești. Da, și aici, și dacă îmi permiți, pot să fac o glumă referitoare la bărbații care devin tați, când soțiile lor spun bine că până acum am avut un copil și acum îmi vine încă unul, voi crește 2 copii. E o glumă, da? Da, doar că și tazii, să știi că în foarte multe cazuri cu care eu am lucrat, am observat că maturizarea lor a avut loc fix atunci când au devenit tați. Știi? Până atunci au copilărit, au experimentat, chiar dacă erau în acea relație oficializată sau nu. Da? Așa că, da, avem de călătorit. Și chiar implicarea socială, pentru că Adler, în psihologia adleriană există acel concept de Gemeinschaftsgefühl, care a fost tradus, e foarte greu, nici eu nu știu limba germană, care are niște cuvinte complexe, dar a fost tradus prin interes social sau implicare socială și care este o dovadă, după Adler, a sănătății unui om și gradul de implicare socială. Și acesta vine pentru că prima dată cât ești adolescent și după până te regăsești, tendința este de izolare. De ce sunt cu proștii ăștia? Eu nu le aparțin, nu am nimic de a face. Ce e cu societatea asta? Eu am să plec. Bun, este în altă societate unde tot așa se simți că nu aparții. Nu contează că în societatea respectivă se vorbește limba engleză sau germană sau este mai în nord sau este mai în sud. Tot nu te vei simți și în momentul când tu ești matur, când simți că acționezi conform propriu, când ți-ai găsit propriul loc, atunci vei dori și un grad mult mai mare de implicare socială, pentru că locul acela în care ești, locul acela nu va fi doar al lor, va fi al vostru, al tău și al oamenilor din jur. Și atunci sigur că vei dori să te implici social și vei dori să oferi și celor din jurul tău, nu doar să
partea asta de izolare nu este un semn de individualism, este un semn de nesiguranță și de negăsirea valorilor adevărate în corbecă și de aceea nu vreau, nu mă implic, eu nu fac, eu nu doresc, eu nu aparțin, eu nu... Da, asta mai vine un pic și din partea asta cu neacceptarea de sine, de ceea ce ești tu, ce ai fost până acum, da? Mascarea sub diferite identități și așa intrăm în alte spectre, însă este bine de luat în seamă și ajungem așa cumva, aș puncta și o a cincea etapă și anume momentul în care individul ajunge să ia propriile decizii, nefiind influențat de niciun alt sistem din care acesta a făcut parte sau ar fi putut face parte. Da? În momentul în care el știe ce își dorește, parcurgând până acum în a cincea etapă toate cele 4 etape cu prezență, cu autenticitate, cu încredere, cu experimentarea fiecărei etape. Da? Și atunci subiectul își alege drumul profesional, de relații, da? Un stil de viață. Aici intervine autonomia. Absolut. Absolut. Nu înseamnă autoizolare, da? Bun. Aceste 5 etape, aș spune că dacă fiecare părinte le-ar cunoaște, copiii de azi, viitorii adulți de peste 10 ani, să spun, ar fi mult mai siguri pe ei, ar fi mult mai prezenți de mintea lor, de emoțiile lor, de spiritul lor. Și atunci ajungem la vorba aceea, cine a făcut mai înainte oul sau găina și cine trebuie să învețe, să proceseze toți pașii. De aceea, un copil când vine în viața unor adulți, ei este necesar să știe foarte bine ce înseamnă să fii bărbat, femeie, care este parcursul, evoluția, care este varianta cea mai sănătoasă din perspectivele lor, dacă sunt diferențe de percepții, hai să vedem cum putem îmbina credințele noastre, valorile noastre, pentru că urmează să dăm naștere unor alți omuleți, iar ei dacă vor vedea această confruntare, vor crește într-o confuzie, pentru că va vedea în noi o luptă de putere în care să ne demonstrăm care are dreptate sau care nu. Și atunci, dragi prieteni, analizați foarte bine în ce etapă a vieții sunteți voi, cât de bine vă cunoașteți voi pe voi, cât de siguri pe voi ați fost până acum sunteți sau vă doriți să deveniți, care au fost modalitățile prin care voi ați ajuns la reușite, astfel încât să le transmiteți copiilor voștri că și ei pot avea propria lor rețetă, doar încurajându-i să-și dezvolte acele abilități pe care voi le depistați împreună cu ei și învățați să și le accepte, ulterior să se accepte ei pe ei, că doar așa pot fi acceptați. Nu să ceară sau să aștepte să fie acceptați fără ca ei să se cunoască pe ei înșiși. Aș merge cumva pe partea asta de obstacole în calea individualizării, devenirii, da? Unui subiect. Care sunt piedicile frecvente? Să sintetizăm, că le-am spus. Piedicile frecvente le întâlnim chiar și după școală, familie, partea aceasta de conformism. Gândește că în fiecare organizație de unde aparținem, faptul că lucrăm în compania X sau, nu știu, suntem înscriși în partidul politic Y sau orice lucru implică o doză de conformism, o doză de fă așa de ce pe așa fac și ceilalți sau așa se face ca să ai succes sau... Iar aceste mesaje, evident că ele sunt generale pentru că
nu există un așa se face sau nu există așa se face să ai succes, pentru că tu ai succesul tău sau tu nu poți să faci, adică ar fi util să faci cum este mai bine pentru tine și atunci, da, este foarte greu însă de trecut peste ele, pentru că uneori mizele sunt importante, uneori miza este serviciul tău. Și atunci nu ai vrea să fii primul care spune, domnule, eu cred că aș dori să lucrez de acasă, aș lucra mult mai bine. Sau vreau să am un program flexibil pentru că veți vedea că voi face lucrurile mult mai bine. Dacă toată lumea spune, nu, programul este între 8 și 16. Sau vreau să am pauză de siestă, că am văzut în Spania și la mine ar funcționa mult mai bine. Păi, tata, noi avem programul între orele 8 și 17 cu o oră pauză de prânz sau jumătate de oră. Și atunci lucrurile pot intra în contradicție cu. Dar lucrurile nu vor fi perfecte ca manual. Important este ca noi să reușim cât mai mult să dăm drumul în ciuda obstacolelor, în ciuda conformismului, în ciuda faptului că auzim în stânga și în dreapta, așa se face, așa au cu toți. Vrei să ai succes, fă așa. Vrei să aparții, fă așa. Vrei să ai succes la dating, sunt oameni care vin la date și culmea că amândoi sunt timorați, că și băiatul, dar și fata au anumite șablonări despre așa se face, așa trebuie, așa ca să ai succes. Și atunci, practic, în ciuda acestor lucruri pe care le conștientizezi că există, cu cât reușești să ai succes mai mult prin ceea ce ești cu adevărat, cu cât reușești să trăiești viața mai mult conform valorilor tale, este un mare succes. Cu cât poți să fii diferit și să ai succes, da, este o victorie. Chiar dacă ești conștient că nu se poate 100% să ignori toate normele în vigoare, cu ghilimele, normele de conviețuire socială. Rămâne experiența unei răni de atașament impregnată într-un individ, chiar dacă ajunge să parcurgă un astfel de proces de individualizare, Teddy? Sigur, e ca și în povestirea aia cu copilul care tatăl bătea un cui în toate poznele și problemele pe care și la sfârșit spune, tata, acum am înțeles, acum vreau să... Și scotea câte un cui, dar la sfârșit spune, vezi, urmele de la cui au rămas. Într-adevăr, am scos pentru fiecare faptă bună care ai făcut-o pentru părinții tăi, noi am scos un cui din ușă, dar urmele tot au rămas. Sigur că urmele rămân, dar până la urmă... uneori noi primim viața ca un proces de învățare, ca un proces de încercare și nu ca o experiență care trebuie să fie perfectă, care trebuie să, apropo de trebuie, da? Ca un spațiu în care face alegeri personale, care pot fi și greșite, un spațiu în care există diferențe, dar este mai mult ca un fel de ciornă. Nu știu ce se întâmplă după moarte, dar este foarte clar că partea asta de viață este până la urmă un exercițiu, o parte de învățare, o parte de experiență și nu ai cum să faci lucrurile astea fără să... Nu le poți face din prima perfecte. Bun. Este de înțeles că cu toții trecem prin acest proces. Este important să vedem câți dintre noi reușim să facem diferența între atunci când facem parte dintr-un sistem familial care ne-a arătat o cale, care ne-a îndrumat, care ne-a creat oportunități, de ce nu? Ulterior, când o luăm pe calea noastră, să nu ne fie afectat în timp prezența, permanentizarea acelor încurajări și când devenim adulți să nu simțim lipsa acelei încurajări, acelei siguranțe, acelei plase de siguranță, cum o numim uneori, că aș fi avut o plasă de siguranță dacă familia m-ar fi susținut sau ar fi fost lângă mine. Să ce? Să iau o decizie, să
acționez într-un fel în care ei m-ar fi îndrumat. Această dependență, într-adevăr, se poate crea, dar tot pentru ca ea să nu mai funcționeze în felul acesta, ca o dependență, tot de către noi este necesar să fie depistată, conștientizată și ulterior soluționată prin întrebări. Bun, dar dacă eu nu aș fi avut familia la care să aștept, sau prietenii, sau partenerul, sau partenera, da? Ce aș fi făcut? Să ne imaginăm. Acest exercițiu de imaginație vi-l predau, dragilor, pentru că de fapt aici voiam să ajung, să încheiem această întâlnire cu un exercițiu pe care să-l preluați în viața voastră și adulți fiind, da? Tineri sau mai înaintați în vârstă și să vă imaginați că sunteți singuri pe pământ în acea situație cu acea dificultate. Ce ați putea face? Nu neapărat altfel, ci cum ați găsi o rezolvare, o soluționare a acelei situații, fără ca voi să așteptați. Această formă de așteptare, într-adevăr, se poate transforma de multe ori într-o dependență de confirmarea celorlalți, de încurajarea lor, de validarea abilităților tale despre care tu știi, ești conștient că le ai și că le-ai pus în practică și că ți-au fost validate, ulterior le-ai integrat, le-ai acceptat și ai mers mai departe în alte situații. Ai văzut cum funcționezi, dar totuși a rămas acea formă de dependență, de validare, de încurajare, de menținerea căii tale spre individualizare. Și atunci, pune practică exercițiul acesta mental în care să-ți spui: dacă nimeni altcineva n-ar fi existat în viața mea, eu ce aș fi făcut? Cum aș fi făcut? Cam cu asta închei eu. Teddy, dacă vrei să le transmiți oamenilor și altceva. Da, în special pe partea aceasta de parenting, să înțeleagă că un adolescent, amintiți-vă de prima zi la un nou serviciu sau prima zi la facultate sau că nu știați ce să faceți, deci un adolescent este cineva care încearcă să-și găsească calea ca să devină el însuși. Acest, chiar dacă face foarte multe greșeli, ideea este nu să nu-i se spună, ci ideea este să înțelegem lucrul ăsta, să-l susținem în proces și să fim ferm cu el, însă fără să-l umilim, pentru că umilința îi va scădea foarte mult stima de sine, îl va distruge practic, va distruge adolescentul și atunci îl înțelegem, îi arătăm, pentru că într-adevăr adolescenții au o carență în a înțelege lucrurile sociale, lucrurile reale, vor să devină, nu știu, astronaut sau vor să devină chirurg cardiovascular și nu înțeleg implicațiile. Într-adevăr, putem să le explicăm, dar una este să explici, una este să fii ferm și una este să umilești, una este să lovești, să îi spui adolescentului că are capacități intelectuale limitate, că nu e în stare de nimic, că nu poate, că nu știe, lucruri care nu sunt nici normale și nici bune. Un adolescent este doar cineva care își caută identitatea, iar noi încercăm să-l sprijinim, încercăm să-i arătăm și anumite limite, însă putem să facem asta cu fermitate, fără duritate, fără să-l jignim, fără să-l pedepsim și fără să-l umilim. Implicarea părinților este cea mai importantă în dezvoltarea și în atingerea individualizării fiecărui subiect. Așa că, dragi prieteni, cu toate cele pe care noi vi le-am transmis, vă îmbrățișăm cu toată inima și vă transmitem că grija de sine, grija față de ceilalți este de fapt înainte de toate grija de sine pentru a ajunge la sine. Te îmbrățișez cu drag, te aștept săptămâna viitoare și pe tine, Teddy, la fel, îți mulțumesc.
aici, pe Tele7 ABC, în fiecare duminică de la ora 18 la Psihologia în viața ta. Numai bine îți doresc! Vă mulțumim!